Dă și mie speranță. Cine m-a strigat? Hai puțin pe stradă. Pe stradă îl înalță imediat. Haide, hai bine. Ui, a zis să-i dau un bip să vină și ea. Stolic să vă Să rămână acolo. Care este? Zic, n-am pus un, dar mă zic că și să știți de acum. Dacă mă vede Icoana Doina acum cu sticla și cu paharul, să vezi scandal. Asta e dovadă cea mai grăitoare, nu se mai poate. Dacă era alei nu. Deci, noroc că caseta asta rămâne pe la Ploiești, problema nu. George, poate ți-o trimit pe poștă. La mâna a doua. Nu e bea, dar în cazul ăsta n-avea de ce, să ziceam și l-am. Dar l-am avut timp, și socrul n-a venit singur. Că nu mă duc fără tine, Și cum a fost, nene? dacă poți să vii cu ușor, n-am mai putut. Când am văzut că n-am mai putut, Când ați venit? i-am dat telefonul ăla. Păi și eu plecat, eu am de conflicte mai caută. Am luat leguminoasă. Am plecat așa pe o ploaie de aia, Ce mai era pe ăla? chiar dacă am luat, nu s-a răcit. Da. La noi și în Ploiești se știe. Să mă ușor cum se vede. Când mă uit că temperaturile Fără să... Iar asta așa să stea singur. Rămâi mamaie! Ne simți. Rămă! Am luat-o de la bar, era așa slavă și prăpădită, săraca. Uite tu dacă asta e normală. Știi că era o poză de aia cu fel de... Una... Iată fost dama, Asta nu-i normal. Am luat-o de la bar de sub masă. Iată cum stă. Și mă aștepta. Iată cum stă cu labele alea. Uite cum e, tati, cum o ții.